Mr. Prime Minister, sunt bucuros că l-avem în vizită pe domnul David Cameron, premierul Regatului Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord. Este prima vizită oficială în România a unui premier britanic în ultimii 16 ani. Bine ați venit, domnule prim-ministru, în România. Marea Britanie este unul din partenerii noștri importanți, de care ne leagă un parteneriat strategic. Discuțiile purtate astăzi ne-am propus aprofundarea acestui parteneriat pe diversele sale paliere. Considerăm că dimensiunea militară și de securitate a cooperării bilaterale dintre România și Marea Britanie joacă un rol major, mai ales pe fondul de securitate actual, complex și marcat de provocări. Este în interesul celor două țări consolidarea acestei colaborări la toate nivelurile și în formate multiple. Avem multe preocupări și obiective comune, atât în plan bilateral, european, cât și internațional. Unul dintre domeniile care reflectă foarte bine nivelul de cooperare este cu siguranță cel al politicii de securitate și parteneriatul în cadrul NATO. În mod firesc, România este interesată în mod special de securizarea flancului estic al NATO, unde în ultima perioadă am asistat la modificări strategice semnificative. Am abordat în discuții și modalități de intensificare a cooperării economice între țările noastre, cooperare aflată deja la un nivel bun. Schimburile comerciale au înregistrat anul trecut cel mai înalt nivel din istoria bilaterală, iar semnalele pentru anul în curs sunt foarte pozitive. Am discutat și despre comunitatea românească din Marea Britanie. Trebuie subliniat faptul că cea mai mare parte a cetățenilor români sunt foarte bine integrați și contribuie prin taxele și impozitele pe care le plătesc la economia Marii Britanii. O temă importantă de discuție a fost, evident, procesul de renegociere a relațiilor dintre Uniunea Europeană și Marea Britanie. Am arătat că, în opinia noastră, locul Marii Britanii este clar în familia europeană. Uniunea Europeană este mai puternică cu Marea Britanie în interiorul ei și Marea Britanie este mai puternică în interiorul Uniunii Europene. Ne dorim identificarea unor soluții care să conducă în cadrul referendumului care urmează să fie organizat în Marea Britanie la un vot favorabil menținerii statutului de membră în Uniunea Europeană a Marii Britanii. Aceste soluții, evident, vor trebui să fie în concordanță cu prevederile tratatelor Uniunii, să respecte drepturile și libertățile fundamentale, inclusiv libera circulație a persoanelor. Am avut de asemenea și un schimb de opinii pe marginea situației generate de fluxurile migratorii, care vor continua să fie o provocare majoră încă mult timp de aici înainte. Am reiterat poziția României, conform căreia obiectivul prioritar al acțiunilor comune la nivel european trebuie să fie abordarea cauzelor profunde ale fenomenului migrației. Dialogul cu țările de origine și de tranzit trebuie intensificat, iar deciziile deja luate trebuie puse în aplicare cât mai repede posibil. În acest context, am discutat și despre situația din Siria. Am mulțumit premierului Cameron pentru sprijinul pe care țara sa ni l-a oferit
în gestionarea urmărilor tragediei de la Colectiv, prin preluarea de răniți în spitalele din Regatul Unit. A fost un gest de solidaritate pentru care suntem recunoscători. Vă mulțumesc, domnule prim-ministru, aveți cuvântul. Mr. Prime Minister, you have the floor. Well, thank you very much, Mr. President, and thank you, President Iohannis, for welcoming me to Bucharest today. It's a pleasure to be here and to have had good discussions with you and with the Prime Minister. The United Kingdom and Romania share important ties. We're partners in the EU, partners in NATO, and we're good trading partners too. Our bilateral trade is growing, up to a record of 3.5 billion euros last year. The UK is an important energy partner for Romania and a firm supporter of the need to strengthen energy security across Europe. We've also worked together, as you just said, in the face of adversity, with British doctors providing specialist burns treatment in the UK for some of the victims of the tragic nightclub fire in October. Today we've talked about how we can strengthen our cooperation further on defence, on migration, and on EU reform. On defence, as a country that's already investing 2% of our GDP on defence, Britain welcomes Romania's commitment to meet this target by 2017. Our armed forces already train together, and today we've discussed how we can strengthen our collaboration further. Romania is updating its naval fleet, which is a potential opportunity to work together with the United Kingdom, and we're deploying UK military officers to the new NATO headquarters here. On migration from the Middle East and Africa, we've also discussed how we must pursue a comprehensive approach to tackle the root cause of this migration. That means doing more to help alleviate the poverty and the conflict that drives people from their homes in the first place, and it means doing more to break the business model of the people smugglers. We must break the link between getting in a boat and embarking on a new life in Europe. The UK is playing its part. We're the largest European donor to the humanitarian crisis in Syria. HMS Enterprise is on deployment in the Mediterranean, helping to save lives and also to detain the smugglers. And we're providing practical assistance to European countries on the front line, with UK border officers helping with the screening and the registering of migrants. We've also discussed how we can reform the EU to make it more competitive and to address the concerns of the British people about our membership. The United Kingdom is a vital member, the second largest economy, a significant net contributor, and a leading security partner. I want Britain to stay in a reformed European Union. That's why I'm seeking important reforms to address the concerns of the British people about the status quo. As the President of the European Council said earlier this week, we're making good progress, but I recognise that some areas are more difficult than others, particularly the reforms I've proposed on welfare. I support the principle of free movement to work. It's a basic treaty right and a key part of the single market. And Romanians, alongside other Europeans, make a valuable contribution to the United Kingdom in a wide range of fields, from finance to science to medicine. But it was never envisaged that free movement would trigger quite such vast numbers of people moving across our continent. And countries have got to be able to cope with all the pressures that can bring on our schools and hospitals and other public services. Net migration into the UK is running at well over 300,000 a year, and that is not sustainable. So we do need to find ways to allow member states to make changes to their social security systems that will help them to deal with this issue. At next week's summit, we'll have a substantive discussion about all the reforms that I've proposed, and I'm confident we can find solutions in each area. The EU has shown before it has the flexibility to respond to the concerns of member states, and now it needs to do so again, starting in December and then with further discussions in February. This has been, I think, a very useful meeting. I'm delighted to be the first British Prime Minister to make a bilateral visit to Romania this century. It shouldn't take another 16 years before one comes back again, and I look forward to strengthening the relationships between our two countries in the future. Thank you. Thank you very much.